Seria Regăsirea puterii interioare, cele 5 răni esențiale, rănile care ne conduc viața din umbră. Episodul 1. Rana de respingere. Când existența ta a apărut prea mult. Rana de respingere nu începe cu un gest mare, nu începe cu o plecare dramatică, începe de cele mai multe ori cu o privire care nu se oprește asupra ta, cu un răspuns care întârzie, cu un nu acum repetat prea des. Pentru copilul care ai fost, mesajul nu a fost pus în cuvinte. A fost simțit și a sunat așa: prezența ta e prea mult. Nu pentru că ai fost greșit, ci pentru că mediul nu a avut spațiu pentru cine erai. Rana de respingere se naște atunci când iubirea pare condiționată, când atenția vine doar dacă te adaptezi, când simți că trebuie să dispari puțin ca să rămâi acceptat. Așa apare prima strategie de supraviețuire, retracția. Înveți să te faci mic, să nu ceri, să nu deranjezi, să nu fii prea. Cu timpul, această strategie devine identitate. Nu mai știi cine ai fi fost fără ea și începi să trăiești cu o frică tăcută, frica de a nu fi ales. La maturitate, rana de respingere nu se mai vede clar. Se ascunde în tipare subtile, atracția față de oamenii disponibili, sentimentul că trebuie să dovedești ca să meriți, comparația constantă, retragerea înainte de a fi respins din nou. Uneori pleci tu primul. Nu pentru că nu-ți pasă, ci pentru că doare mai puțin să te respingi singur decât să o facă altcineva. Rana de respingere te poate face să confunzi liniștea cu siguranța și absența cu pace. Te poate face să spui: nu am nevoie de nimeni, când de fapt ai învățat că a avea nevoie doar. Dar există un adevăr profund pe care rana nu ți l-a spus niciodată. Respingerea nu a fost despre valoarea ta, a fost despre limitele celuilalt, despre incapacitatea lui de a vedea, de a cuprinde, de a fi prezent. Vindecarea acestei răni nu începe prin a deveni mai atractiv, mai interesant sau mai ales. Începe prin a înceta să te mai retragi din tine, prin a rămâne, prin a-ți ocupa spațiul interior, prin a permite existenței tale să fie exact așa cum este. Când rana de respingere începe să se vindece, nu mai cauți să fii ales cu orice preț, cauți rezonanță și ceva se schimbă profund. Nu te mai micșorezi ca să rămâi și nu mai pleci ca să te protejezi. Înveți să spui în tăcere: eu rămân cu mine. Iar din acel loc, respingerea nu te mai definește, doar te filtrează.